каждый удивляет, все на глазах меняется у нас в родной Москве. Слушают всех положенный и сердцем горячей. Мы люди не похожие. Canlân sultanım, Çagılcı, Karayfladan geldi. Где гадано, время обгонять, а мы в суде Buyursun. Cine-a pus șaorma în ăla are burta acolo. Cine a mâncat ghebab doarme ziua însenată. Ce e mai bun decât ciorba? Doar kebabul și șaorma. Doar kebabul și șaorma e mai bune decât ciorba. Aha. Положенный и сердцем горячей. Мы люди не похожие на прежних москвичей. Băi, 12, auzi, n-a probă de microfon, mâncați aia. Trupa plus 2, frate, 2006, ha-ha, yo. Care cântă, care nu, să ia să mănâncă. Care joacă, care nu să pleacă acasă. Și după prima gură ai să vrei încă o porție de 10.000 tipei. Și cei cu buta mare să iasă în față. Vă prezentăm șaorma cu verdeață. Ce pot să-ți fac dacă nu te-ai săturat? Mai bagă la pachet și un kebab. Cine a pus șaorma în drum? Ăla are burta cum. Cine îți menține forma? Doar kebabul și șaorma. Cine a pus șaorma în drum? Ăla are burta cum. Cine îți menține forma? Doar kebabul și șaorma. Vreau o șaorma, una enormă. Altfel vezi tu nu mă mențin deloc în formă. Și după asta rămâne între noi. Mai iau un kebab pentru amândoi. Și nu contează dacă e cu varză, oricum ajung cu ea direct acasă. Știi bine, este una din plăcerile vieții, așa că mai bagă una la pachet ca băieții. Cine a pus șaorma în drum? Ăla are burta cum. Cine îți menține forma? Doar kebabul și șaorma. Cine a pus șaorma în drum? Ăla are burta cum. Cine îți menține forma? Doar kebabul și șaorma. Ia mai zi o dată, băi! Cine a pus șaorma în drum? Ăla are burta cum. Cine îți menține forma? Doar kebabul și